Salutare toată lumea! Astăzi o să facem unboxing la noul meu telefon, Huawei. Da, acum o să mă chinui o grămadă să desfac cutia pentru că am mai încercat înainte. Și e foarte greu. Așa, ok. Fucking shit, dar nu... Oh, ce se vede la suprafață? O șmecherie. Se vede o folie din asta de căcat de protecție. Va trebui eu să merg undeva să mi-o pun. Bă, dar folia asta e mare, cred că atât e și cred că telefonul e mai mic sau ceva. Și acum să dăm chestia asta la o parte. Uite, ce micuț! Oh, fuck. Și are o hârtiuță în el. E pus pe o hârtiuță. Așa. Ia uitați-l. Și cu folia asta. Asta să vedem. Că asta se poate desface. Ok. Să vedem. Bă, asta e de față sau de spate? Să mor eu de-mi dau seama că are mai multe găurele. What the fuck? Deci cam așa ar arăta telefonul cu chestii de asta. Cum, hai să vedem dacă se aprinde. Oh, ce interfață frumoasă are. Uitați. Totuși, mă bucur că l-am primit. Dacă tot avem noi aici ăsta, deci o să ne facem un selfie. Stați. Perfect! Mamă, ești nebun? Să mor tu, ce filtre și șmechere are! Uitați cum iese o poză. What the fuck? Are un filtru așa de șmecher. Stați așa. What the fuck? Okay. Să-mi fac așa. Să mor eu! O, de să muriți voi, uite ce chestii șmecher are. Okay. Ștergeți, da. Ștergeți, da. Și da. Bă, fraților, deci eu îs mulțumit că am primit telefonul ăsta, deci e foarte șmecher. Mi-a mai dat și niște acte, dar pe alea nu vi le arăt. Cine știe ce mai vi arăt. Aia, uite, bă, cum e husa. Doamne, husa, mă. Chestia asta se desface, ia uitați. Ia uite ce șmecher. Okay. O vom lăsa aici înăuntru. Asta e un încărcător unde? Asta e cu niște chestii, so, aici, ia uite și încărcătorul, ia să-i dăm noi chestiuța asta jos. Gata. Asta e încărcătorul. Bă, nu știu cum să vă spun, dar miroase a parfum. Să mor eu, miroase a parfum. Miroase a parfum. Și e și de cauciuc. E de cauciuc, e de ăsta șmecher. Oh, să mă regigel.
Ia stai, să pun pe Facebook. Fac o poză la cutie ca să pun pe Facebook. Mulțumesc tati și mami pentru nou telefon. Fucking game. Oh my god, cum ia cutia. So far. Bă, dar asta are filtru. Oh my god, uite cum... Uitați lumea cum se vede pe filtru. Sau totul alb. Că nu prea se vede. Oh my god, cum se vede. Negativ. What the fuck, negativ. Mono. Ah, mono! Adică ca în filmele alea cu alb și negru, ia uitați. Ca în filmele alea cu alb și negru. Să mă râd de srăcit. Scutia asta puțin. Să facem o fucking poză. A care e și mai bine? Asta. Dar trebuie să-mi instalez tot pe el. Având în vedere că are 33% baterie, eu o să-l bag la încărcat. Bine că am aici o priză. M-am gândit că mi-l dă cu puțină baterie și... Dacă eu tot timpul am o priză aici. Așa. Bă, ce șmecher, se bagă încărcătorul. Deci se bagă pe aici. Dar frate, nu știu cum să vă spun, dar... Este. Că mi s-a părut că am văzut ceva. Să mor tu! Să mor tu! Deci are antivirusul lui Camel Security și fiți atenți numai. Are Facebook-ul! Uitați-l! Ăsta de aici din mijloc. So fucking kidding. Ăsta are Facebook instalat, să mor eu. Bă, de-abia aștept să-mi bagă. Deci, da, cam atât a fost și cu acest unboxing. Asta e cutia. Asta e spatele cutiei, nu știu dacă vă interesează. Oh, ce arată aici? Easy key, 5 inch, LED. Componente de astea, ale lui. Da, lume, și eu sper că v-a plăcut. Adică... Holy shit, am uitat să bag chestia aia, că din câte am înțeles eu... asta e chestia de la folie. Aoleu, să vezi ce mă chinui să o bag la loc. E alunecoasă. E plastic din ăla foarte subțire și alunecos. Și băgăm asta aici. Nu, stai. Folia. O băgăm, da, după ce băgăm tot mastodontul ăsta. Holy shit, dude. Deci eu sper că v-a plăcut noul meu telefon. Deci. De când vreau eu un telefon nou, că la altul mi s-a bulit de tot. Deci uitați, fraților, cum l-am scos din cutie, fix așa. Prima dată era folia aici, am desfăcut chestiile astea de pe aici și a fost telefonul. Și acum stă la încărcat. Deci dacă v-a plăcut, nu uitați, dați un like, un share pe Facebook pentru că m-ar ajuta foarte, foarte mult. Eu m-am dus, pa, pa, lume!